Bună dimineața! Vă salut în sfârșit de pe aeroportul internațional José Martín din Havana, din Cuba. Am făcut vreo 13 ore cu avionul din Istanbul până aici și sincer nu a fost cel mai plăcut zbor pentru că scaunele, culmea, mă așteptam la Turkish Airlines să fie mult mai faine. Și asta ca asta nu mai contează, dar am mai stat după aia și undeva la vreo oră jumate, două, ca să luăm trollerele, pentru că este o totală dezorganizare aici pe aeroportul lor. Dar în fine, urmează să stăm 3 săptămâni în Cuba și avem un itinerariu destul de lung și de fain, zic eu. O să începem prin a vizita Vinales, o zonă rurală foarte faimoasă pentru peisajele sale și pentru că acolo se fac faimoasele trabuce din Cuba. După care o să mergem și o să vizităm Playa Girón. Este o localitate foarte faimoasă pentru că este singurul loc pe unde americanii au încercat să invadeze Cuba și bineînțeles că nu au reușit. După asta, deja vedem o groază de mașini și camioane vechi. După asta o să mergem în Cienfuegos, o să stăm acolo o noapte și o să vizităm și orașul acela. După care Trinidadul este un oraș cu o foarte lungă istorie și este, dacă nu mă înșel, chiar în patrimoniul UNESCO datorită centrului său de tip colonial. După Trinidad o să dăm o fugă de o noapte să vizităm și Varadero, pentru că nu poți să vii în Cuba fără să vizitezi Varadero. Iar la final de tot, anul nou, de fapt, o să-l petrecem în Havana, unde o să stăm 4 zile și o să vizităm, sper eu, tot ce este de vizitat acolo. Momentan o să pun punct și vă las ca de obicei cu drumul. Buenos dias! Vă zic de aici, din Cuba, din Vinales. În sfârșit am reușit să ajungem și noi la cazare. De fapt am ajuns ieri la cazare. După 38 de ore de drum, am plecat din Brașov la Cluj cu trenul, după care 2 avioane și bineînțeles un taxi sau o mașină și aici. În fine, a fost îngrozitor de obositor, dar am ajuns ieri și ne-am odihnit. Am dormit cam 12-14 ore și acum suntem mult mai ok. Ziceam ieri că o să începem explorarea noastră aici în Cuba, în satul sau localitatea Vinales. O localitate care este foarte faimoasă și cunoscută pentru că aici se produce tutunul care se utilizează la confecționarea vestitelor trabuce cubaneze, printre care și Cohiba, care era fumată de Fidel Castro și Montecristo, care erau preferatele lui Che Guevara. Haideți să vă arăt foarte repede și pe scurt și cazarea unde stăm noi. Este o casă particulară, se cheamă Casa Omar, se vede în spate, Omar y Mayra și arată cam așa. Avem un fel de living unde poți sta să te relaxezi și avem inclusiv o zonă în care să iei mâncarea și aici avem camera noastră, o cameră, aici avem pe Bianca. Hola. O cameră foarte mică, cu 3 paturi, nu înțeleg de ce au pus 3 paturi, dar da, e cea mai mică cameră pe care am avut-o vreodată până acum, nu? Au pus 2 paturi. Cum? Au pus 2 paturi. Da, în rest, altfel confortabilă camera, ai cam tot ce trebuie și cu baie privată. Apă caldă avem doar când avem curent, de exemplu ieri am ajuns și nu aveam curent și automat nu am putut să facem baie pentru că nu am avut apă caldă. Ok, asta e camera cea mică și avem living-ul de care tocmai v-am zis, după care avem în fața casei, cum ar veni, o mică terăsucă unde putem sta, să bem o cafea, de exemplu, și să ne salutăm vecinii. Cam așa arată, pentru că suntem la țară, cam așa arată strada. Și cumva pe laterala casei, dacă urcăm pe scara asta,
avem acoperișul unde poți sta la fel ca la terasă și poți să admiri priveliștea asupra munților sau dealurilor, nu știu exact ce sunt, de aici din Vinales. Și acolo o să mergem noi astăzi să vizităm și să explorăm. În total, aici o să stăm undeva la 3 nopți, dacă nu mă înșel. Astăzi o să mergem cu bicicletele să explorăm. Au costat $10 per bicicletă pentru toată ziua. Mi se pare un preț foarte bun. Mâine o să mergem Cayo Utias, la mare, la plajă, dar o să vedem atunci despre ce e vorba. Și poi mâine cel mai probabil o să explorăm tot localitatea Vinales. Cam atâta momentan. Ne vedem un pic mai încolo, călare pe bicicletă. Numai bine. Mai știi să mergi pe bicicletă? Nu știu, frate, mă gândesc că e ca la condus, că pe aia nu uiți. Cum? E ca la condus, nu cred că uiți. Da, în principiu e la fel. Adică odată ce ai mers pe bicicletă și Mergi știi să prost, mergi, ar trebui așa, să... dar tot mergi, adică nu... Partea bună e că la ăștia nu prea sunt mașini. Mergi Cel mai tu? rău caz așa o să mergem cu ele. Mergi încet și mergi în față că știi drumul. Nu știu neapărat drumul, dar dacă tu zici că eu știu drumul... Dacă tu nu știi, eu suntem tănase, îți dai seama. Tu filmezi? Da. ¿Me estabas filmando? Yo soy Lemno Tănase. Si. Bun, hai că Vamos o să... a caminar con la bicicleta hoy. Estoy muy entusiasmada. Vámonos! Lăsăm un pic camera și hai să vedem cum ne rupem gâtul. Bakú, chambakú. Mi tierra que no la olvido. Destul de greu cu bicicletele, mai ales că n-am mai mers mult. Și mie nu e așa de frică. Bianca e mai frică, dar începe ușor, ușor să se descurce și ea. Hai! Ce ai făcut, Bianca? Te-ai dat jos de pe bicicletă? Da, m-am dat, că nu mă duc picioarele atât de mult pe cât credeam. Sunt o slabă. Ai mers 3 km și ce 3 km? 150 de metri și te-ai dat jos? Ești rău. Mi s-au oburit ochelarii, nu mai văd nimica. De răutate. Da, mersi tu. Hotel Los Yasminos este unul din cele mai mari și mai cunoscute hoteluri de aici din Vinales și e foarte renumit pentru că oferă și una dintre cele mai frumoase priveliști asupra văii. Priveliște pe care o să o vedem și noi imediat. A reușit să găsească singurul trotuar de aici din Vinales și îl folosește, pentru că are o firică foarte, foarte mare de mașini. Chiar dacă aici în Cuba mașinile sunt extraordinar de rare. Chambacú, chambacú. Mi lindo barrio querido, Chambacú, chambacú. mi tierra que no la olvido. Chambacú, chambacú. Mi lindo barrio querido. ¿Cuánto cuesta 2 Cuba Libres? Are Au și... mai multe tipuri de Havana, dacă te uiți, vezi? Ia și tu Asta, mânuță. Cuban Spiced. Uite, Ia Havana mânuța un pic. Capriccio. Interesant. Ah, ok. $6 am plătit pe o Cuba Libre, Cubata se cheamă aici, pentru că de fapt și de drept Cuba Libre la ei se face cu rom alb, iar Cubata se face cu rom negru, rom maturat. $6 am plătit pe
o Cuba Libre și un mojito. Singurul lucru nasol aici la hotel este că nu puteam să plătesc cu cardul, adică puteam să plătesc doar cu cardul, dar cu cardul fizic, nu și cu telefonul. Și nu puteai să plătești în pesos, decât în valută cash. Norocul a fost că am avut $20 la noi și am putut să plătim cu dolari. Așteptăm să facă băuturile și acum o să mergem pe terasă să ne bucurăm de priveliștea de aici. Tocmai ce am terminat de băut mojito-ul și am zis să vă povestesc câteva lucruri extra despre localitatea Vinales. Localitatea Vinales, pe lângă faptul că este foarte faimoasă pentru producția de tutun, de tabac, este o localitate situată în municipalitatea Pinar del Rio, iar în anul 1999 a primit certificarea de sit UNESCO, mai exact Sit World Heritage Site. Este o localitate care păstrează foarte bine tradițiile locale de aici din Cuba, cum ar fi partea muzicală și partea de manufacturare. În plus și arhitectura satului, și anume case cu un singur etaj și cu prispă, cum este și cea în care stăm noi, este indicativă pentru arhitectura de aici din Cuba. După anul, sau mai bine zis după anii 2000, localitatea a început să se dezvolte foarte mult pe partea turistică, în primul și în primul rând datorită peisajului și a faptului că este destul de renumită în lume și în ziua de astăzi se poate vedea că majoritatea caselor ale localnicilor au fost transformate în casa particulară, așa se cheamă, și turiștii pot veni să stea cu localnicii în case. Cam asta în mare despre Vinales, ne mai bucurăm un pic de peisaj aici de sus și până atunci numai bine. O bere Cristal, 400 de pesos și încă 10% ca să stai jos la masă. Culmea, că sus la hotel nu a fost problema asta și a fost mult mai fain din punctul meu de vedere, dar aici, în centru, în fine, poate m-a văzut turist și cu șapcă și nu. Tocmai am cumpărat niște cartele de internet, 25 de pesos cartela, adică 25 de pesos pe oră. Și tehnic ai internet doar în anumite zone unde scrie Wi-Fi free. Răzuiești cartela, te conectezi la Wi-Fi, bagi userul și parola și ar trebui să ai o oră de internet. Vedem cum funcționează, am luat momentan 6 cartele. Cam atâta. Ne bucurăm de berea asta și după aia îi dăm mai departe cu exploratul. Oprești? Da. Hai, urât mai oprești, frate. Mă dor cracii. Mă doare curul. Bă, un cric dacă mai avea... Da, pot să-l las jos. Da, aici, uite că astea sunt căsuțele unde trebuia să stăm. Inițial luasem cazarea aia de acolo. Dar prima? Alea roșu cu alb. Ce fain. Dar am renunțat la ele pentru că erau cam la 3 km de sat. În schimb, priveliștea, da, e mult mai faină decât priveliștea pe care o avem noi acum. Dar am zis că e prea departe totuși. Următoarea noastră oprire o să fie la Mural de la Preistoria. Adică pe scurt, 1 kilometru în direcția aia. Și toată treaba asta
Se întâmplă după 4 duble trase, pentru că Bianca mă tot corecta, să zic corect, la mural de preistorie. Suntem într-o zonă cât se poate de rurală a Cubei. Oprim un pic aici. Ca să vă faceți o idee, $1 american sunt 300 de pesos, iar intrarea aici a costat 120 de pesos. Deci foarte, foarte puțin. Și arată splendid. Mural de la Preistoria nu este nimic altceva decât o stâncă a unui versant din Vineales, o stâncă care a fost vopsită și ne arată diverse animale și oameni din preistorie. Povestea acestei picturi începe în anul 1959, când un doctor de arheologie din Cuba a găsit fosile aici în munții din Vineales. Acesta i-a povestit lui Fidel Castro despre găsirile sale și Fidel a zis că vrea să facă o pictură mare pe acest versant, să povestească evoluția istoriei vieții aici în Cuba. Astfel, în anii 1960 începe pictarea acestei fațade. Este una dintre cele mai mari fațade pictate din lume și are undeva la 120 de metri lățime și 80 de metri înălțime. Ai obosit? Nu. Da? Și de ce o duci așa? Ei, ți se pare, m-am Da? dezechilibrat. Am făcut vreo 4 km cu bicicletele de la Mirador de la Preistoria și am venit acum în centrul orășelului ca să mâncăm ceva, pentru că e aproape ora 1 și mi s-a făcut foame de la atâta pedalat. Per total, până acum, cred că am mers vreo, nici nu știu, 12-15 km. Da, ne vedem un pic mai târziu. Tocmai ne-am pus la masă la restaurantul La Colonial. Au prețuri chiar ok, adică ca să vă faceți o idee, un Cuba Libre și un mojito costă 350 de cupe, adică $1 și un pic. Și mâncarea, de exemplu, niște pește 1800 de cupi, nu știu, pui fript 1250 de cupi, adică prețurile sunt chiar decente. Suntem în centrul orașului. Partea nașpa este că oamenii, din păcate, nu au curent. Este luat curentul, dar asta nu e o problemă, pentru că noi o să mâncăm afară pe terasă. Și este plin de restaurante și, contrar la ce zice toată lumea, mâncare se găsește și nu mi se pare nici extraordinar de scumpă. Și în plus există chiar și ceva magazinașe pe aici care vând anumite chestii. Ca să vă faceți o idee, prima oară ne-am dus la acest restaurant, la Cuenta, care este la 10 metri distanță de restaurantul ales de noi. Într-adevăr, au semnul de la TripAdvisor în geam și se vede că este renovat și arată mai pompos, dar un mojito acolo, de exemplu, sau o Cuba Libre costa 800 de pesos, pe când aici costă 350 de pesos.
Iar aici este plin de oameni și de localnici. Se vede. Pe când dincolo e gol, nu e nimeni. Acum vedem cât de bună e și mâncarea, dar restaurantul chiar arată fain. Mai a venit mâncarea, cam așa arată. Bibi și-a luat ceva porc, cu orez, garnitură Gracias. de orez. Gracias. Iar la mine pește cu garnitură de orez. Todo bien, gracias. Gracias. Și aici avem o mică salată de ceva crudități. Toate astea au costat, cred că, nu știu, 4.000 de pesos, cam așa. 4.000 de pesos înseamnă vreo $13. Deja mănânci? Ți-e foame? Mi-e foame. Nu mai poți de foame. Am mers cu bicea prea mult. Bine, hai, poftă bună și ne vedem un pic mai târziu. De mâncat am mâncat. Tot ce ați văzut în farfurie și cu un Cuba Libre, un mojito și o bere, mi-a costat 20-21 de euro pe acolo, aproximativ. Deci vreo 100 de lei, cam așa, 100 și un pic de lei. Mâncat chiar foarte bine. Prețurile mi se par nu bune, extraordinar de bune. Toată lumea zicea, mamă, ce scump e totul. Noi am mai fost și anul trecut în Caraibe și în Cuba, mi se pare, până acum cel puțin, mult mai ieftină decât restul țărilor, decât Barbadosul și Sfântul Vicențiu. Am luat din nou bițele și mergem către Cueva de la Vaca, se cheamă. Acolo o să vedem niște peisaje extraordinar de frumoase. Las telefonul, mă urc înapoi pe biță și îi dăm. Yo no sé qué voy a hacer sin ti. ¿De quién son esos sonitos? Mami, qué chévere. Qué chévere, qué chévere. Lăsat bicicletele la o fermă și acum o luăm la picior vreo 20 de minute. Nu cred că ăsta este neapărat drumul, dar omul a pus semne și cumva te ghidează spre ferma lui. Om deștept, mai face un ban, mai vine omul, mai oprește, mai bea o bere. Da. L-a dus mintea la chestia asta, adică cred că puteai să mergi cumva și pe acolo ca să ajungi. Da, nu e o problemă, destul de treabă omul. Da. Ne vedem pe drum. Mira qué bonito tiene la chinita los ojitos. Cuando me suena guitarra yo me tengo que poner rojito. Yo me casaré contigo en la iglesia de Cantón, porque yo te quiero mucho, nena linda de mi corazón. Si yo tuviera un palacio, allí tú serías la reina. La Cueva de la Vaca este o peșteră la care nu se ajunge foarte greu. Hai de urca vreo 30 de metri și îți oferă o priveliște asupra văii de aici, din Vinales. Și în plus, poți să treci prin peșteră vreo 20 de metri, ne-a zis nenea, și să ieși în partea cealaltă. Dar prima oară, cred că va trebui să aprindem lanternele de la telefon. Momentan văd că e lumina. Sunt lilieci. Si. Sper că nu-i problemă. No. N-au o treabă cu noi. Ce fain. Păi trebuie să ne întoarcem? Da. Cuidado. Vreau să văd lilieci. Și eu. Pe acolo, pe unde scârțăiau, știi? A, uite.
Ce acolo, îi vezi? Ia Ce fain! ce mii sunt. Hai, dă-le pace. E plin acolo. Șerpăraie, îți dai seama. Mă, dar e destul de înaltă. Are vreo 15? 20? 15 metri aici, unde e cel mai înalt. Nu e foarte lungă, știi? Oricum, foarte fain. Da. Cam asta și cu peștera Cuevo de la Vaca. Și făceam acum o retrospectivă cu Bianca celor văzute astăzi. Și ziceam că parcă cel mai frumos, totuși ni s-a părut la prima oprire la hotel, nu mai știu cum se numea hotelul, chiar nu mi-aduc aminte. Da. Dar era fain pentru că îți dădea un vibe așa, avea o atmosferă, mie mi se părea un fel de atmosferă de lux exotică cumva. Și cu peisajul ăla, cu piscina, cocktailurile extraordinar de bune, cele mai bune cocktailuri de pe ziua de astăzi, a fost super, super. Și la peretele acela pictat a fost fain, dar din păcate acolo după primele 5-10 minute a venit un autocar plin de turiști și ne-a stricat toată atmosfera, tot vibe-ul și am plecat și noi de acolo. Cam atâta cred că pe ziua de astăzi. Am plecat dimineața pe la 9 și ceva și acum văd că este 3:30. E destul de devreme, dar o să cam punem punct probabil zilei de astăzi, pentru că încă suntem obosiți și ne resimțim după cele 38 de ore de drum, de travel, și o să ne retragem ușor către cazare. Mâine, în schimb, la ora 8, dacă nu mă înșel, o să luăm un taxi, un Colectivo, o să vă povestesc ce este și cu Colectivo, și o să mergem către Cayo Utias, care este o insulă în partea de nord-vest a Cubei, și acolo o să luăm primul contact cu marea, de fapt acolo este Oceanul Atlantic dacă nu mă înșel, cu oceanul și cu plajele de aici din Cuba. Dar după cum ziceam, toate astea mâine. Așa că până mâine, numai bine!